de Roan Constanța. Rog copii la cea mai bună voce de studio, Delia Maria Aldea. Ce gândim, Delia? Mama mea e cea mai bună. Mama mea e cea mai bună. Nu știu adevărat cum sună, dar cu siguranță bune. Fiecare așa-l spune. Caută talent cu finte, pentru a-i mulțumi vreodată. Doar că mama e prea cu minte să aștepte vreo răsplată. Slavă Domnului ție, pentru așa o bogăție. Slavă ție, Doamne, pentru bunătatea mamei. Mama mea e cea mai dulce, nu e noapte să se culce, fără a se ruga la Domnul, să le fie dulce somnul. O ființă care pasă, cine-o fi dacă nu-i mama, cea mai scumpă și frumoasă. Mama mea e cea mai ceamă. Slavă Doamne ție, pentru așa o bogăție. Slavă ție, Doamne, pentru bunătatea mamei. Slavă Doamne ție, pentru așa o bogăție. Slavă ție, Doamne, pentru bunătatea mamei. Pentru bunătatea mamei. Pentru bunătatea mamei. Mulțumim mult! Bun, avem câțiva de dimineață de la Internațional.